M-am super încins cât timp am pregătit tot ce-mi trebuie pentru filmare, cât timp am pus microfonul, camera, tras scaunul, adus hainele, așezat toate astea pe aici ca să mă pot desfășura în voie. Și pentru că m-am super încins și pentru că nu am aer condiționat în camera asta, am lăsat ușa deschisă, ceea ce este o foarte mare aroganță pentru mine. Lucruri pe care probabil îl știți, dacă ați mai fost pe canalul meu, dacă ați dat nas în nas cu blănoșii mei, știți că pe aici se întâmplă tot felul de în stânga, în dreapta, se dărâmă, se strică, se întâmplă diverse lucruri drăguțe. Viața cu pisici este minunată. Trecând însă de viața cu pisicea minunată, astăzi facem haul de la Paris. Haul de la Paris pe care vi l-am promis în luna iunie, odată ce m-am întors din concediul de o săptămână. Vă mulțumesc mult de tot pentru vizualizări, cei care v-ați uitat la vloguri, pentru cine nu le-a văzut le linkuiesc în descriere și spun le linkuiesc pentru că fiind mult material am împărțit în două părți, așa că dacă vreți să vedeți, le găsiți acolo. Și vă spusesem că odată ce mă întorc de acolo o să fac așa cum fac la final de orice călătorie, un haul în care vă arăt ce am luat cu mine, ce am cumpărat de acolo, cu ce am venit acasă, ce lucrușoare drăguțe am găsit, în ideea de a vă inspira, relaxa, de a vă arăta ceva mișto sau pur și simplu de a pălăvrăgi așa cu voi. Și să știți că nu am extraordinar de multe. Când spun asta, mă refer în general la haul-urile mele lungi, știți că le fac foarte lungi și vă arăt o felul de lucruri. Acum nu am extraordinar de multe, dar vă promit că toate sunt drăguțe și frumoase și că vă vor plăcea, măcar acolo, așa, măcar unul mic, sigur vă va plăcea. Și am, bineînțeles, umerașele pe picioare, hei, cum altfel. Și vreau să încep relativ cronologic, pe cât posibil, să vă arăt două rochițe frumoase pe care le-ați văzut la mine pe Instagram sau pe Facebook, dacă mă urmăriți acolo. Am luat două rochițe de la un magazin care se numește And Other Stories. Vă las pentru tot ce vă arăt aici linkuri în descriere, iar pentru ce nu vă las n-am găsit link, altfel aș fi pus cu siguranță, dar ca să vedeți. And Other Stories ăsta este un magazin care la noi în România încă nu există și despre care eu v-am mai povestit odată cu altă călătorie, cea din Malaga, din aprilie. La fel, am găsit magazinul acolo și eram mega extaziată și topită de ce lucruri au și am cumpărat și atunci altele, însă acum am găsit două rochii care mi-au plăcut foarte mult și în general magazinul ăsta nu este 100% pe stilul meu, fiind genul ăla minimalist, clasic, relativ clasic, ușor modern, dar rochiile astea mi-au plăcut mult de tot. Și am să încep cu prima dintre ele, care este de inspirație retro. Vă așteptați? Da, știu, mare șoc. Arată, uite așa. Și nu știu cât de bine o puteți vedea de pe umeraș, dar nu e o problemă că inserez pe aici partea de probare. Rochița fiind una dintr-un material gros, într-un roz pudră, ceva ce imită brocardul, dar nu e brocard, doar așa ar părea că ar fi. Este cu partea de sus un pic mai ajustată pe corp, ca un soi de corset, dar n-are întăritori, n-are balene, nimic de genul ăsta, adică se poartă foarte lejer. Iar odată ce te cobori de la talie în jos, vine fusta aia cloș, caracteristică anilor 50 și caracteristică stilului meu. Dacă v-ați mai uitat la mine așa în general, știți în principiu ce port, ce-mi place. Așa că rochia asta este ceva extrem de previzibil pentru mine. Dar mi-a plăcut foarte mult. În momentul în care am văzut-o, mi-a picat pe ea, i-a picat și Andrei și am luat-o la cabina de probă și am zis că nu pot să plec fără ea pentru că este absolut superbă. Și îmi place mult de tot cum vine, îmi place și zona asta a bustului, unde dacă vedeți este croit așa frumos ca să sublinieze bustul, iar eu o port fără sutien, să știți. O port fără sutien că nu se vede prin ea și nu am nevoie, nu știu, nu simt nevoia să port sutien cu ea. Mi se pare că arată foarte bine, așa și chiar mai natural, nu știu, plus că e mult mai confortabilă. Deci îmi place super mult aia. După care am mai luat încă una dintr-un material mult mai respirabil, mult mai respirabil. Vă inserez poză și pentru ea, cred că nu, aici. Aici e cel mai bine. Le-am purtat pe ambele, le-am purtat atât în Paris cât și în România și sunt deosebite. Așa că pot să vorbesc liniștită despre ele. Asta este cea de-a doua roche, este dintr-un bumbac alb cu niște detalii roșii aici în zona bustului. Și de asemenea jos la fustă, dacă puteți vedea, e tot așa o bandă sau sunt niște fâșii din astea cu roșu și cu un pic de albastru, care o fac o rochie, nu știu dacă neapărat rustică, dar în zona asta mă duce pe mine cu gândul. E ceva ce aș asocia cu un coș de rafie, cum zice, de paie, cum e ăla din spatele meu, dacă îl vedeți, cu o pălăriuță de paie și am și de aia pe aici, vă voi arăta, cu espadrile, nu știu, cu niște flori în păr, zona asta, oricum ceva romantic și nu urban, nu minimalist, nu zona aia, că nu-mi place. Dar cam, ia uite cine a venit acolo, vedeți ce vă spuneam la început? Că există șanse mari să fim întrerupte și întrerupți?
E ok, continuăm. Așadar, rochița asta, foarte faină, croiala este cam aceeași, cel puțin e cam același stil, partea de sus ajustată pe corp, după care fusta se lățește, are și jupă pe dedesubt și este genul ăla de rochiță excelent pentru a te învârti, pentru că fusta are un volum destul de mare și arată super frumos în momentul în care te învârți. Știu, nu te învârți toată ziua, că nu pentru asta o porți, da, e o chestie așa feminină care mie îmi place foarte mult și mă uit în general la fuste, în momentul în care mi le cumpăr, mă atrag și mai mult dacă există falduri de material bogat și pot să fac chestia asta. De asemenea, o treabă interesantă, mi se par breteluțele. Uite, dacă vedeți, sunt bretele spaghetti și sunt tubulare așa, iar la spate au un sistem foarte interesant prin care poți să le ajustezi. Nici nu știu să vă explic ce e aici, Andra mi le-a legat, dar sunt, uite, asta se poate desface și le legi între ele, le strângi tu mai sus, mai jos, nu știu să vă spun exact cum funcționează treaba. Dar foarte, foarte faină este și asta, este super respirabilă și purtabilă, nu transpir în ea, îmi place mult de tot și de asemenea nici pe asta nu o port cu sutien, că n-am nevoie, adică nu se vede prin ea nimic și este de 10 ori mai confortabil așa decât dacă ar fi cu un sutien și eu oricum nu țin să fiu, uite așa cu ele până în gât, deci sunt perfect ok fără. După care am o bluziță pe care cred că v-am arătat-o și pe asta pe Instagram, da, cu siguranță v-am arătat-o și pe Instagram, cred că v-am arătat-o și pe Stories, ați văzut-o și pe Facebook și dacă v-ați uitat la vlogurile de la Paris, ați văzut-o și acolo pentru că am purtat-o și este pe podea. Stați așa, revin. Vă las cu rumbul 2 secunde. Bă, zici tu ceva. Rumbo. Da, bluzița este asta. Bluzița este asta și este de la un brand care mie îmi place foarte mult, despre care v-am mai vorbit, nu este străin pe canalul meu, este Ted Baker. Ted Baker ăsta îmi place pentru că au lucruri foarte feminine. Estetica brandului, din ce am văzut eu, este fix pe zona asta, roz, dantelă, flori, inimioare, fluturi, volănașe și așa mai departe. Și e fix pe stilul meu, că eu așa sunt, în general încerc să fiu cât mai feminină. Iar bluzița asta mi-a plăcut foarte mult din momentul în care am văzut-o, datorită detaliilor. Mânecile în special, uitați-vă la ele ce frumoase sunt. Sunt niște mâneci trompetă cu un volănaș aici, cu un pliseu, nici nu știu cum să-i spun. Iar partea asta la altă a mânecii este clopot cu ceea ce aș numi un mileu. Un mileu roz foarte, foarte drăguț, al cărui model se regăsește și aici în zona claviculei bustului. E tare simpatică. Singura chestie e că, nu mă deranjează în mod deosebit, dar mi-ar fi plăcut dacă ar fost puțin mai ajustată, pentru că partea asta e destul de dreaptă așa pe corp, pur și simplu cade pe tine și nu evidențiază deloc talia. Dar nu e ceva extrem de deranjant, numai că ar fost perfect dacă era un piculeț mai ajustată. Se închide, uite așa, cu fermoar, aici în partea asta și după cum ați văzut deja am portat-o în câteva combinații și este fabuloasă. Și pe asta am cumpărat-o la reduceri. Tocmai începuseră reducerile în perioada aia în care am fost noi în magazin și asta era redusă nu mai știu cu cât, cu 30%, cred că în prezent e cu mai mult, cred că 50-60% posibil să ajungă și mai departe. Și dacă vă amintiți, vă arătasem eu pe stories în perioada aia că am văzut la noi la Fashion Days varianta rochiță, adică exact la fel, exact aceeași chestie, numai că era puțin mai lungă și putea fi purtată ca o rochie pentru acelea dintre voi care poate prefer. Așa că o să mă uit și pe Fashion Days și vă las link la ăla dacă nu găsesc pentru Ted Baker, s-ar putea să fie pe Asos, nu sunt sigură, dar mă uit, nu vă temeți, facem și asta. După care să știți că mai am niște vintage, ajungem și la ăla, dar cred că lăsăm pentru final și mai am și niște Primark și aș vrea să continui cu ăsta ca să termin cu capitolul hăinuțe, căci nu sunt foarte multe și scăpăm repede de ele. Mai întâi de toate, uite ceva pentru casă. Voiam să vă povestesc de hăinuțe, dar vă arăt ceva pentru casă. Yay! Am o cănuță foarte drăguță, ce rimă, o cănuță pe care iarăși ați văzut-o la mine pe Instagram. Fusesem în Primark, nici mai știu, cred că prin ultimele zile, în Paris, am zis că vrem să mergem și în Primark. E un magazin care și mie și Andrei ne place, au prețuri foarte bune, nu sunt lucrurile de o calitate extraordinară, dar sunt drăguțe și de principiu mi-am cumpărat de acolo niște colanți pe care îi port pe avion de regulă, mai am niște bluzițe din astea basic-uri, niște topuri, niște chestii pe care nu vreau să dau foarte mulți bani sau mai am nimicuri de genul ăsta foarte drăguțe pe care chiar mi le doream și de care chiar nu-mi pare rău. Și am găsit cana asta. Uite așa, arată. Este o pisică din desenul animat
cu pisicile aristocrate și parcă pisicuța asta se numea Marie, nu mai știu exact. Și în momentul în care eram la casă cu Andra, după ce cumpărasem ce aveam de luat, am văzut-o la casă, probabil renunțase cineva la ea, ca în asta, era singura. Și am cumpărat-o în ciuda nasului care este ușor spart, are aici ceva mic deteriorat, dar nu e foarte deranjant. Însă mi s-a părut super, super drăguță și n-am vrut să o las acolo. Uite așa arată, are și fundița asta aici la spate și o ții de ceea ce ar fi o codiță, nu știu cum să-i spun, toarta arată așa cam ca o codiță și e tare, tare simpatică, mi s-a părut super dulce și chiar n-am vrut să o las acolo. Nu mai știu cât a fost, oricum 5-10 euro în zona asta, de ceva super ok, super decent ca preț. După care tot din Primark mi-am luat o pălărie, al cărei preț îl știu, pentru că încă am eticheta, doar nu vă așteptați să țin eu minte. A fost 5 euro pălăriuța asta, este o pălăriuță clasică de paie, care vine, uite, cam așa. Și la fel, dacă m-ați urmărit și vă uitați așa în general la ce fac eu aici sau pe alte platforme, ați văzut că vă raport pălării din astea de paie. Îmi plac foarte mult acelea cu șnururi care se leagă sub bărbie sau, mă rog, cu panglici. Și asta nu are din alea panglici din alea, dar mi se pare că arată tare drăguț și merge așa pentru un outfit din ăsta mai casual, chiar și cu tricoul ăsta aș purta-o fără probleme. Sau cu rochița albă pe care v-am arătat-o mai devreme, mi se pare că merge de minune. Și la banii pe care i-am dat, 5 euro, undeva în jur de 25 de lei, adică super, super acceptabil. Mi s-a părut foarte drăguț asta. Poate o și port, cum ar fi. După care, tot din Primark, mi-am luat pijamale. Cred că de fiecare dată când ajung în Primark, ăsta e primul lucru care mă interesează, pijamale. Pentru că au prețuri super bune și modele foarte, foarte, foarte drăguțe. De fiecare dată când mă duc acolo știu sigur că o să găsesc ceva, fie că e ceva pufos, fie că e o pijama din aia cu Harry Potter, dacă vă amintiți, o am pe undeva pe dincolo, fie că este cea cu oiță, aia cu totul, iarăși vorbesc din holurile anterioare pe care le-am făcut, dar oricum am garanția că oricând mă duc în Primark găsesc sigur pijamale mișto. Și de data asta mi-am luat 3 pijamale cunosc pe lume, ca să fiu sigură. Asta va ajunge la spălat imediat după ce termin de vorbit cu voi. Este purtată și răspurtată, prin urmare, o folosesc doar așa ca să vă arăt, după care o duc la spălat. Este o pijama foarte simplă, e o cămașă de noapte, de fapt, din bumbac, care este imprimată cu doamna Ceainic și băiețelul ei, al cărui nume nu-mi vine. Nu mai știu, îmi vine să-i spun ceșcuțel, dar nu este niciun ceșcuțel, oricum, este în formă de ceșcuță copilul. Și astea sunt personajele din Frumoasa și Bestia, o poveste care mi-a marcat copilăria, pentru că maica mea nu reușea niciodată să ducă până la bun sfârșit povestea asta, astfel încât rare au fost ocaziile în care am reușit să o ascult până la final. Totuși, am rămas așa cu ceva, un punct sensibil pentru povestea asta și când am văzut pijamalele am zis, mamă, le vreau acum în clipa asta. Prețuri super bune, până 10 euro a fost asta, sigur, probabil că vreo 7. Uite așa arată, este un pic mai scurtă în față, mai lungă în spate, un bleu cu imprimeos, adică nimic fancy, e doar super confortabilă și foarte, foarte drăguță. Și tot în zona asta mi-am mai luat una, tot cu personajele din Frumoasa și Bestia, pe care și pe asta cred că v-am arătat-o pe Instagram și, bineînțeles, inserez poză ca să vedeți și acolo, fiind o pijama cu pantalon scurt și cu cămașă, cu mânecă scurtă. Este roz, uite așa arată, se închide cu nasturi pe partea din față, pantalonașii sunt așa și se leagă cu șnur aici pe, pe talie, pe șolduri, iar pe imprimeu avem de data asta și pe lumier, adică sfeșnicul, pe lângă doamna Ceainic și copilașul. Și o carte, e super, super drăguță și la fel cred că e din bumbac și asta. Dacă nu mă înșel, cred că i-am tăiat etichetele, dar oricum sunt materiale super respirabile, nu transpir în ele, n-am niciun fel de problemă, sunt foarte confortabile și tare, tare simpatice. Și mi-am mai luat încă una, care de data asta n-are legătură cu Frumoasa și Bestia, dar tot simpatică, o pijama roz cu flamingo, cu păsări flamingo. Ăștia sunt pantalonașii, ăștia de aici, sper că îi vedeți acolo cu păsăroii, care nu știu dacă puteți vedea voi acolo, dar flamingo ăștia roz au un soi de ochelari sau ochii sunt în formă de inimi verzi. Așa s-au gândit oamenii de la Primark. Foarte drăguți și ăștia. După care vin și ei la pachet cu o bluză. Cred că puteau luați și separat, însemnând să cumperi doar pantaloni sau doar bluza, dar am vrut să fie set. Asta este bluzița, este un maillot de fapt, cu un flamingo mare pe partea asta și scrie aici cu litere aurii cu sclipici Let's Flamingo, ceea ce mi s-a părut super, super drăguț. Iar în partea din spate, dacă vedeți, nu știu cum să-i spun, bareta, habar n-am, bucata asta de spate este efectiv prinsă cu un, nu e elastic, are o altă bandă răsucită așa ce ar imita un elastic. E super, super drăguț, îmi place foarte mult. Și acest flamingo și pijama asta per total.
Mai am și o bluziță luată tot din Primark, o bluziță pe care Andra o miștocărește necontenit de când am luat-o, așa cum face cu orice articol de îmbrăcăminte, este din ăsta scurt sau oricum de dimensiune mai mică, pentru că îmi spune că este un articol pentru pisici, este îmbrăcăminte pentru pisici, nu pentru oameni, și asta pentru că este foarte mare invidioasă, după cum știm cu toții. Trecând însă de ea, avem acest bluziț pentru pisici sau pentru oameni, nu știm sigur, însă mie îmi place, e drăguț, îmi vine, îl port. Este într-o culoare albastră cu ceva încrețituri pe el, nu știu cât îl vedeți acolo, dar să știți că materialul e așa creț adunat, încât adaugă volum corpului, ceea ce nu mă deranjează, cu merigoi, cu mânecile scurte și cu un, nu știu cum să-i spun, nu e imprimeu, e de fapt o broderie aici pe piept, de culoare albă așa cusută, foarte, foarte drăguță, merge bine cu lucruri cu talie înaltă, cu o fustă cu talie înaltă, cu pantalon cu talie înaltă, arată foarte bine și doar așa o fâșie de piele văzându-se atunci când o port, mi se pare super ok, adică n-aș purta-o în niciun caz cu ceva cu buricul gol, că nu e stilul meu, nu-mi place. Așa că am luat și asta și stați că avem și preț și vă zic imediat. Și acum îmi dau seama pentru a nu v-am zis mărimi, imediat. Deci asta este mărimea 36 și a fost 5 euro. Și pentru tot ce v-am arătat până acum, tot ce am luat a fost mărimea 36, adică 8 UK în cazul în care, nu știu, sunteți prin țările astea, că Primark-ul de acolo vine, ca să știți 36 sau 8 UK. După care mai am niște cevauri de care nu m-am atins încă, sunt încă în țiplă, pentru că n-am avut nevoie, dar îmi imaginez că voi avea, căci au fost cazuri când mi-ar fi fost util să am așa ceva, n-am avut, așa că am zis ca data viitoare să fiu pregătită. Este vorba de niște articole pentru, fiind vorba prima dată de niște plasturi, aș zice eu, ei le spun aici silicone petals, for that little finishing touch, nu știu, arată cam așa și sunt un soi de plasturi din silicon care se pun aici pe zona sânului astfel încât să-ți acopere sfârcul în momentul în care porți ceva care, nu știu, nu-ți permite sutien sau vrei să ai spatele gol și nu vrei să porți sutien. Poate totuși vrei să-ți acoperi zona asta sau în cazul în care se vede prin bluza pe care o porți, te poți folosi de lucruri de genul ăsta. Și au fost 2,50 € și cu toate că n-am mai folosit niciodată, n-am așa ceva nici de la Primark, nici din altă parte, mi-am zis că pentru suma asta, adică la banii ăștia, nu strică măcar să încerc. Și dacă vor fi buni, poate mai îmi cumpăr, că sigur mă voi reîntâlni cu Primark în viața asta. După care am luat și un sutien super popular pe Instagram, nu știu dacă neapărat de la Primark, dar am tot văzut fete promovând genul ăsta de sutien care se leagă așa cu un șiret aici în zona sânilor și vine cumva lipit pe piele, deci nu ai bretele la spate. Ăsta din nou este super util pentru rochile cu spatele gol sau pentru momentele în care nu vrei efectiv să se vadă că porți un sutien. Și m-am gândit să-l încerc și pe ăsta, a fost 5 €, deci iarăși nu e o afacere și ar trebui să vină cam așa. Nu știu dacă îl vedeți acolo, eu chiar sper să vedeți, să-mi pună focusul pe el. Uite așa, nu-l probez evident, dar ca idee cam în felul ăsta. Habar n-am, dacă ați încercat așa ceva și știți cum sunt, lăsați-ne și nouă un comentariu ca să vedem că poate facem o treabă cu asta. Deci l-am luat și pe ăsta. Și astea au fost din Primark, cred că astea au fost toate, nu mai am nimic altceva din Primark. Acum să vă mai arăt altceva dintr-un magazin iarăși foarte drăguț, nu astea, deși pe astea le-am luat în mână. M-am dus eu la un magazin cu articole de casă în principiu, articole de casă, rechizite, multă papetărie, lucruri de genul ăsta, magazin care se numește Flying Tiger. Este un magazin pe care l-am mai întâlnit și în Spania, mi-amintesc, parcă și în Belgia l-am văzut, în Olanda, există peste tot, în vest, de principiu există magazine ale brandului ăstuia. Și acolo lucrurile sunt în principiu super ieftine, adică majoritatea sunt până în 10 € și am găsit niște chestii foarte, foarte drăguțe și nu m-am putut abține de la ele, niște porcărioare. În primul rând fiind paharul ăsta care văd că are niște suc în el, ceea ce mi se pare normal. E ok. L-am folosit, l-am iubit, de ce bine? Arată, uite așa, și a fost asta, cred că vreo 4 €. Este în formă de, nu știu, paharul e ca ceva lunguieț, dar capacul, dacă vedeți, imită un fruct din ăsta, un citric. Și paiul este așa, ondulat și îmi place să-mi beau sucul din el, efectiv pun suc în el și beau pe aici. Foarte drăguț, mă rog, e o prostioară așa. Și am mai luat încă unul, tot în zona asta de prostioară, dintr-un plastic la fel de ușor ca ăla, tot așa a costat 3 sau 4 €, ăsta fiind un, cum să zic, o portocală, poate, o portocală maneloasă, dacă vedeți, e cu striații din astea și reflectă lumina drăguț, iar aici la paie am și două frunze și pur și simplu îi desfac așa, stați că nu pot, mă bate, îi desfac așa capacul, pun aici suc sau ce vreau eu să beau, am pus la loc și sunt trendy flendy. Îmi place și ăsta, drăguț tare.
După care iarăși mi-am luat ceva inutil, ce nu știu exact când și cum voi folosi, dar am eu în minte niște poze interesante și m-am gândit că poate îmi vor fi utile cândva. Mi-am luat cărți de joc. Cărți de joc mari, adică în mod normal un pachet de cărți de joc ar fi cam atâta, mă gândesc, nu cam așa sunt cărțile de joc. Uitați-vă cât de mari sunt astea, comparat cu palma mea, sunt destul de mari și nu le-am desfăcut până acum, dar nu e o problemă, stați așa, că le rezolvăm imediat, asta în cazul în care nu mă bate ambalajul, ceea ce e foarte, foarte posibil. Știți că sunt foarte îndemânatică. Ia. Foarte mișto, ia uite. Joker, încă un Joker, 9 de treflă, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, as. Foarte tare, foarte, foarte tare. Sigur o să găsesc ceva mișto de făcut cu astea. Și uite așa arată spatele. Și miros în ultimul hal a plastic. Hei, ceea ce altceva să miroasă. Dar da, mi-au plăcut astea și au fost și ele ieftine, tot așa până în 5 euro. Na, nu văd prețul. Da, credeți-mă că totul era super ieftin acolo, deci mai mult de 5 euro oricum n-aș fi dat pe ele. Așa că le-am cumpărat și pe astea. După care, da, am uitat ceva, evident. Am vrut să trec la zona de vintage și ducându-mă la primul articol pe care vreau să vi-l arăt din categoria de vintage, mi-am dat seama că am ratat ceva în ce privește Primark-ul. Mi-am luat de acolo o pereche de cerceluși tare, tare drăguți, îmi plac mult, mult, mult de tot și au fost super ieftini, care arată, uite așa. I-ați și văzut într-unul din clipurile mele că i-am purtat. Și prin daily vloguri cred că i-am purtat. Sunt foarte interesanți. Au fost 1 euro sau 2 maxim și pot fi purtați în două feluri. Fie porți perluța asta doar pe ea și îi dai jos chestia asta care atârnă, fie o agăți și pe ea. Și e super interesant pentru că perluța vine în față, iar partea aia vine în spatele lobului urechii. Și arată tare mișto și la banii ăștia mi s-au părut chiar de neratat. Sunt finuți, delicați și feminini și mi-am zis că oricum n-am așa ceva, iar la banii ăștia de ce nu. Mi-au plăcut foarte mult și i-am purtat de multe ori de când i-am luat. Sunt foarte încântată de ei. Și mi-aș dori foarte tare dacă mi-aș găsi o pereche așa și din aur, ceva care să nu își modifice culoarea, pentru că ăsta, vă dați seama, e un metal de cea mai proastă calitate care va oxida cât de curând. Da, pentru moment sunt super mulțumită și fericită cu ei. După care trecem acum pe bune la zona de vintage. Zona de vintage pe care deja v-am arătat-o dacă v-ați uitat la story-urile mele de pe Instagram din perioada în care eram acolo în Paris. Am fost extaziată să particip la târgul ăsta de vintage de la care am luat articole pe care vi le voi arăta. Ele apar și în vlog, dacă v-ați uitat, ați văzut în principiu cam care era atmosfera. Și așa cum am spus și atunci, târgul ăla de vechituri cred că a fost cel mai bogat în ofertă dintre toate târgurile de vechituri la care am participat eu vreodată. Erau niște lucruri absolut fabuloase acolo și problema a fost că noi am ajuns cam pe final așa, adică în momentul în care deja începuseră să strângă tarabele, căci dacă ne-am fi dus mai devreme, sigur am fi găsit mai multe lucruri. Dar chiar și așa am găsit niște lucruri fabuloase și am rămas cu gândul la el pentru că era fantastic ce puteam vedea pe acolo. Ce mi-am luat însă? Prima dată mi-am luat un set cu ceșcuță și cu farfuriuță pentru cafea de principiu și mi-ar fi plăcut foarte mult dacă aș fi găsit set, că îmi imaginez că la momentul la care a fost comercializat produsul ăsta a avut niște surate. Însă în momentul în care am fost noi nu era și am găsit o singură bucată, ceșcuța cu farfuriuța. Și arată, uite așa, sunt într-un albastru cobalt foarte frumos, cu ceva, o scenă romantică aici pe ceșcuță și toarta aurie. De asemenea, la gură este cu aurie și pictat așa frumos în relief, ceva super frumos ce m-a costat, cred că în jur de 10 sau 15 euro ceva în zona asta. Foarte, foarte drăguț. Nu pot să spun că aș colecționa ceșcuțe și farfuriuțe vintage, dar mai am câteva pe acolo și îmi plac foarte mult și chiar și la bunica mea, de fiecare dată când mă duc acasă, îi admir serviciile de cafea pentru că are unele foarte frumoase, foarte vechi și mi se par senzaționale. Are unele de la botezul ei, bunica mea fiind născută în anii 40, vă dați seama, sunt cești vechi de aproape 80 de ani și mi se par fabuloase, alea îmi plac maxim. Așa că am luat prima dată aia. După care am luat două lucruri foarte, foarte speciale, evantaie. Evantaiele sunt ceea ce constituie într-adevăr o colecție la mine. Dacă vă spuneam că ceșcuțe n-am, cu evantaiele stau ceva mai bine. Nici aici nu pot să zic că am o colecție de sute de piese, dar, așa cum v-am mai spus, îmi place că atunci când mă duc prin diverse locuri, târguri sau în momentul în care scrollez pe eBay, Etsy, ori pe ale noastre OLX ocazii, să caut și evantaie vechi. Și am niște piese destul de frumoase și destul de vechi și am avut ocazia și acum în Paris să găsesc altele fabuloase. Întâi, îl avem pe ăsta, care e un evantai poate nu senzațional, dar e ceva special, e ceva altfel față de ce am eu până acum în colecție. El arată așa. Uite așa, sper că îl vedeți pe el, nu pe mine. Și dacă puteți vedea, are o formă interesantă, ușor ascuțită, adică vine, uite așa, știi, se lățește pe măsură ce cobori din vârf.
Are bucata asta de plastic sculptată cumva, nu știu, e frumoasă așa, cu niște detalii foarte, foarte drăguțe, iar în momentul în care îl deschizi, cred că asta e fața, în momentul în care îl deschizi, arată, uite așa, și are o formă foarte faină, curbată, foarte mișto. Bucățile astea sunt din plastic, cred eu, iar aici este pânză pictată și este și semnat, dacă mi-amintesc eu bine. Da, este și semnat, scrie pe el Meli, nu știu cine e Meli, mă rog, oricum, mi-a plăcut foarte mult și m-am bucurat pentru că l-am găsit în stare aproape perfectă. Nu are niciun picioruș rupt, nu este dezlipită pânza, nu știu, nu i-a căzut nimic, arată foarte bine încă și este excelent în a-ți face aer, n-ai nicio problemă cu el, cu toate că eu nu pentru asta l-am luat, ci pentru colecția mea. Și a fost și la un preț foarte bun, a fost tot așa 15-20 de euro maxim și m-am bucurat enorm în momentul în care l-am găsit, căci îmi plăcea, mi-l doream și mi-era teamă să nu-mi dea în cap cu cine știe ce preț, așa cum se întâmplă de regulă cu evantaiele, sunt destul de scumpe. Dar ăsta a fost foarte ok și pe lângă ăsta doamna de la care l-am luat mai avea încă unul lângă, era ceva din dantelă, numai că era deteriorat, era foarte, foarte deteriorat și n-avea rău să dau banii pe el dacă, mă rog, nu neapărat să-l folosesc, dar nici măcar nu mă puteam uita la el, că eram bucăți, adică n-aș fi putut să țin bucată cu bucată în mână ca să-l văd ca pe un tot unitar, așa că pe ăla nu l-am luat. Însă, după ce am terminat cu ăsta, am filmat bucățile astea și a filmat și Andra, în momentul în care am ajuns la o doamnă care avea foarte multe evantaie. Nu mai asta avea, cred că să mai fi avut câteva pălăriuțe, dar de principiu avea multe evantaie, se specializa pe evantaie. Și niște chestii senzaționale, de-am zis că mor acolo, le avea unele expuse în o casetă așa cu geam, altele le ținea cumva mai la vedere, în funcție de cât de sensibile erau, că nu prea puteai să pui mâna, nici pe noi nu prea ne-a lăsat să ne apropiem cu ușurință. Și doamna se vedea clar că se ocupă, știe care-i treaba, na, nu era de fraierit sau să negocie să trag de ea să mi se dea la 20 de euro și mi-a fost foarte, foarte greu să-mi aleg un evantai din ce avea acolo, pentru că erau niște lucruri senzaționale, unele vechi de pe la 1800, pictate pe tot felul de dantele, cu alambicături, cu mecanisme speciale de deschidere, mai lungi, mai mari, cu ciucuri, din lemn, din fildeș, din sidef, superbe, absolut superbe, leșinase, mă uitam, nu știam pe care să le iau, ăsta e prea scump. Le voiam pe toate, bineînțeles, însă m-am resemnat și a trebuit până la urmă să rămân la unul singur, foarte frumos, îmi place tare, tare mult de el. Arată, uite așa, și dacă vedeți bucata de, nu știu, bucata asta mai tare, piciorul, este din sidef. Se numește Mother of Pearl, chestia asta în engleză, la noi cred că îi spune pur și simplu sidef și nu este în condiție foarte bună, însemnând că e ușor deteriorat pe alocuri, dar ca idee, uite așa arată el. Și este superbisim. Pânza asta este foarte, foarte delicată, foarte fragilă, vezi prin ea și, acum mi-am dat seama că vi l-am arătat cu spatele, nici nu știu, da, vi l-arătam cu spatele, uite așa, asta e fața, îmi pare rău. Pânza este foarte, foarte delicată, extrem de delicată, e ruptă pe alocuri, dar nu ceva grav și sunt pictați pe pânză aceste frunze, nu știu cum să spun, frunze, păsările, copacii, pictate foarte, foarte drăguț, foarte minuțios, foarte în detaliu, iar în partea de sus și de asemenea aici în partea de jos, dacă vedeți, este dantelă care unește cumva partea asta de pictură și la fel și pe margini și este un evantai de dimensiune mare care, da, face foarte bine aer, dar n-am să-l folosesc pentru așa ceva că mi-e teamă să nu se rupă. Și am zis până la urmă să rămân la ăsta pentru că nu am nimic într-o culoare atât de, nu știu, așa de feminin, de diafan, de poetic, mi se pare. Este absolut superb evantaiul ăsta și mă bucur de, n-aveți idee că este la mine în colecție. Am ceva similar, ce chiar am avut bafta de a găsi la noi, un evantai mov pe care, dacă nu uit, vă inserez poză pentru el aici. Îl am de acum vreo 2 ani și ăla este tot de pe la 1800 și este fantastic ăla. Seamănă mult de tot cu ăsta pentru că tot așa e cu sidef și o pânză foarte, foarte delicată. Și sunt și cu ăla extrem de recunoscătoare și fericită că este în colecția mea. Iar ăsta mi se pare că e așa un verișor, dacă nu chiar frate, surior, ceva în zona aia. Superb este. Așa, și tot de la târgul ăsta de vechituri mai am încă o singură chestie să vă arăt. Iarăși ceva senzațional ce ați văzut dacă v-ați uitat la clipul din Paris în care vă arătam ce am văzut acolo la târgul de vechituri. Mi-am luat atunci un furou care are la set și o mică capă sau un mic bolero, nu, hai să spunem capă dacă tot ne-am apucat, mică capă. Arată, uite așa, este
verde mentă, urțel, e o culoare care mie nu-mi place și nu prea mi se potrivește, dar el este frumos pe de-a întregul. Numai că nu-mi stă mie bine pentru carnația mea, că eu am un subton cald și în general culorile astea așa nu mă ajută foarte tare, dar n-am putut să mă abțin, este superb și îmi plac mult de tot detaliile și mi l-am dorit și am spus ok, oricum pe ăsta nu-l por pe afară, lasă-mă așa, măcar prin casă să arăt ca un umpa-lumpa, dar sunt umpa-lumpa cu dantelă, așa că numai asta contează și l-am cumpărat. Așa arată el, furoul, ăsta să-i dau jos capa, uite cam așa este în partea de sus și dacă vedeți are dantela asta absolut superbă, de culoare crem, bejuliu crem așa, cu un model floral, nici nu știu. Bretelele sunt iarăși interesante, asta este o bretea normală, banală, are doar modelul simplu, iar asta la altă, dacă puteți vedea, are un, nu știu, e materialul efectiv legat aici, pe partea asta. Ce cred eu că s-a întâmplat este că s-a rupt breteaua și au fost nevoiți să taie din lungimea furoului și să înlocuiască breteaua cu bucata asta. Nu știu, nu mă interesează, mi se pare oricum un detaliu frumos. Vine foarte drăguț pe corp, însemnând că nu e mulată, totuși urmează frumos linia corpului și parcă dansează cu tine. În momentul în care te miști, creează așa niște lumini și umbre interesante. Și e foarte, foarte plăcut la atingere. Fusta se lățește un pic în partea de jos, în momentul în care ajunge în partea de jos se lățește, iar boleroul este din exact același material și este cel care îmi place cel mai mult la combinația asta. Uite așa arată. Are iarăși detaliile astea superbe din danteluță brodate pe aici și se prinde cu o fundiță, uite așa, în jurul gâtului. Mie îmi place foarte, foarte mult treaba asta cu lenjeria de noapte și am tot felul de chestii și vechi și noi din mătăsuri și broderii și danteluțe și așa mai departe, numai că nu le port în mod normal și nu că le-aș purta la ocazii speciale, dar le port atunci când vreau să mă simt într-un anumit fel, când, nu știu, am starea psihică. În mod normal, într-o zi din asta obișnuită în care sunt terci după ce am ajuns acasă, am făcut un duș, am mâncat ceva și vreau doar să mă culc, nu mi-arde de așa ceva. Dar când sunt mai liniștită, mai relaxată, nu știu, după ce am făcut o baie, am citit puțin, mi-am pus o mască sau așa și vreau să mă răsfăț, atunci îmi place foarte mult să port și genul ăsta de pijamale, lenjerie sau cum vreți să le spuneți. Și în trecut exista un cult mult mai popular al pijamalelor pentru noapte, în care purtau tot felul de furouri și de halate și existau astfel de cape sau, nu știu, bolerouri, tot felul de pijamale, de mătăsuri și lucruri mult mai complexe decât ceea ce am purtat în mod normal, însemnând asta. Care, da, e mai practic, e mai confortabil, bineînțeles. Dar mie îmi place și partea asta, latura asta așa mai elegantă, chiar și pentru ceea ce înseamnă lenjerie de noapte, când nu te vede nimeni, cel mult te vezi tu și partenerul tău. Așa că mi-am luat ăsta și mi-a fost greu să-l aleg, pentru că mai avea, doamna de la care am luat, avea multe. Le-am filmat, o parte le-am filmat și le-ați văzut în vlog, dar avea multe în genul ăsta, avea și mai noi, și mai vechi, și mai ieftine, și mai scumpe și eu mi-aș fi dorit pe toate, aș fi vrut să le iau pe toate, că toate erau foarte frumoase, numai că prețurile destul de piperate, așa că m-am limitat la ăsta. Ăsta a fost undeva în jur de 100 de euro, mi-a făcut reducere de la 140, a fost destul de mult în condițiile în care mai are și câte o pată pe undeva, mai este și rupt pe undeva, adică nu e în condiție impecabilă, dar nici nu trebuie, nu sufăr de chestii de genul ăsta, nu voiam să fie perfect, mai ales că e atât de vechi. Ăsta este, dacă îl estimez eu corect, de pe la 1940-1930, ceea ce e fabulos, m-am bucurat și iubesc și e bine exact așa cum e, nici nu trebuia. Și mai am câteva mici articole, mici nimicuri, ca să zic așa, să vi le arăt totuși și pe astea, ca să terminăm complet cu ceea ce a însemnat Parisul din punct de vedere al cumpărăturilor. Voiam mai întâi să vă arăt excepționala husă, de care mulți m-ați întrebat, cea pe care ați văzut-o, cred că în al doilea video din Paris. Vă arătam eu acolo ce am luat de la Versailles și vă arătam atunci husa asta. Foarte drăguță, cu Maria Antoinette, nu știu ce. Vreau să vă spun că este cea mai proastă husă pe care am avut-o în viața mea. În cazul în care ajungeți pe la Versailles și vreți să vă luați o husă, nu vă luați. Nu vă luați de acolo, nu vă luați de astea, că nu sunt bune. S-a rupt, s-a crăpat, s-a spart. Este execrabilă, n-are nicio lună de când o am și nu e ok, n-a meritat banii deloc și n-aș recomanda. E foarte drăguță, e foarte frumoasă, a fost scumpă, 20 de euro, 30 de euro pe o husă care deja s-a stricat. Nu, mi se pare ok. Așa că n-aș recomanda. Pe aici, nu e ok. Dar ca să știți, eu vă arăt totuși. După care, tot de la Versailles, mi-am luat o ciocolată, despre care vă spuneam și atunci că nu vreau să o mănânc, că vreau să o păstrez acolo amintire. Așa vreau eu.
care arată, uite așa, este ciocolata asta. N-am văzut la noi în România să existe vreo chestie de asta, dar, nu știu, mă uit la ea și mi-amintește de perioada aia. Și știu că unele dintre voi mi-ați spus să mănânc ciocolata și să păstrez cutia, dar nu vreau să o păstrez intactă, exact așa cum a fost și, nu știu, peste 20, 30, 40 de ani, dacă apuc să mă uit la ea și să-mi amintesc că, uite, am o ciocolată putrezită în această cutie pe care am luat-o de la Versailles, pe vremea când nu eram atât de stafidită. Așa vreau eu. Am luat asta, deci a fost 7 euro, căci totul e obscen de scump la Versailles. Și am mai luat de acolo încă ceva pentru care a insistat Andra foarte mult să-mi cumpăr, că eu nu prea voiam tot din cauza prețului, că iarăși mi s-a părut mult. Am luat în cutia asta un semn de carte, care e foarte frumos și nu-mi pare rău de el, dar nu l-aș fi luat, dacă nu insista ea, nu l-aș fi luat. Este un semn de carte cu Maria Antoinette. Așa arată, este din plastic și îmi place foarte mult bucata asta de aici, metalul ăsta. Este un pic mai rezistent decât semnele de carte obișnuite și mi l-am cumpărat pe lângă insistențele Andrei, pentru că eu întotdeauna pierd semnele de carte pe care le am. Nu știu ce Dumnezeului fac, dar întotdeauna le pierd, n-am niciodată un semn de carte și tot timpul te trezești prin cărțile mele că vezi, ba câte un șervețel, ba câte un colț de ceva, o etichetă, habar n-am, pun și eu ce am prin jur la momentul respectiv ca să nu pierd șirul paginilor. Și am zis totuși, hai să-l iau pe ăsta, că e destul de masiv, n-am cum să-l pierd, sigur o să mă țină și o să fie drăguț, așa, și foarte estetic pentru lecturile mele. Așa că mi l-am cumpărat, mi s-a părut fain. Și mai am o singură chestie pe care de fapt am luat-o din aeroport și vă arăt mai mult ca idee de, nu știu, bunătăți, dacă vreți, nu e neapărat un suvenir, dar am primit foarte multe recomandări de la voi să mă duc să mănânc la ceea ce este localul Angelina, să beau ciocolată caldă la Angelina, prăjituri și așa mai departe. Și n-am ajuns la această Angelina și cred că mai erau multe chestii pe care mi-aș fi dorit să le fac, dar din lipsă de timp și alte motive n-am reușit să ajungem chiar peste tot. Însă odată ce eram în aeroport și așteptam să vină avionul ca să plecăm și noi totuși acasă, am mers și în zona de duty free. Și în zona de duty free am văzut bomboane Angelina și am zis, hai să cumpăr bomboanele astea, dacă tot nu am reușit să ajungem acolo la cofetărie ce Dumnezeul este, hai măcar să iau niște bomboane să văd despre ce e vorba. Și ele vin în cutia asta, așa, în cutia asta roz. Au fost foarte bune, sunt bombonele cu caramel, sunt trufe de fapt, cu ciocolată neagră și cu caramel. Adică înăuntru era caramelul ăla care nu se topea în gură, parcă ți invada așa gura din momentul în care spărgeai trufa din ciocolată neagră. Și spun era pentru că nu mai e de mult, este goală. Cutiuța au fost foarte, foarte bune și recomand în cazul în care vă ies în cale să le încercați, că sunt delicioase. Nu știu cum sunt restul produselor de la Angelina, dar astea mi s-au părut super, super, super bune. Și astea sunt toate. Gata, am terminat haul-ul cu articolele din Paris. Și ca de obicei, vă rog să lăsați în comentarii impresiile voastre și să-mi spuneți, bineînțeles, ce articol v-a plăcut cel mai mult din cele pe care vi le-am arătat. Eu și blănoșii mei, unul aici, a cărui coadă o puteți vedea, capul, cred că e prin partea asta, doarme, și încă unul de acolo. Vă mulțumim tare, tare mult pentru vizionare, că ați fost alături de noi, bineînțeles, și că ne susțineți cu vizualizări și sperăm să ne vedem și data viitoare. Vă urăm o zi minunată, mulți pupici și pa! Au revoir!